Salutare, sunt artistul Casele cu ochii închiși, sunt artist, vizual, muralist, am cochetat și cu graphic design în trecut, ilustrație de carte. Stilul meu l-aș descrie ca fiind, cum am zis, ludic, suprarealist, cu a little bit of touch de mistic, spiritualitate și lucrările mele, în general, motivul Caselor cu ochii închiși se leagă de awakening. Lucrarea din spate reprezintă personajul central Moș Ploaie, care este un personaj legat de legenda din spatele numelui Ploiești și devenirea lui pe acest tărâm care odată era împrăjmuit de păduri, de stejar. Sunt niște trimiteri și la simbolul Ploieștiului, cu cei 2 lei care scot din pământ un stejar. Aici am dat-o sub altă formă, lei udă niște pui de stejar care fac o trimitere la generațiile viitoare și la ce a fost odată aici, o pădure care acum este sub forma de cioturi, din care răsar niște crengi care trimit la abilitatea naturii de a se adapta și de a se regenera. Printre alte elemente observăm și prezența norișorului și trimiterii la ploaie, la numele de Ploiești, care se spunea că era o zonă cu multe ploi. Dar în situația de față observăm cum natura se schimbă, mediul înconjurător se cam schimbă, ploi nu prea mai avem. De aici, de la numele de Ploiești, oraș și cu ploi, ajungem la ideea de sustenabilitate și de cum putem să prezervăm apa care ușor, ușor începe să devină o problemă. Experiența Art Town este cool, suntem cam aproape în jumătatea evenimentului și se întâmplă lucruri. Așteptăm cu nerăbdare cu toții concluziile și finalizarea tuturor muralelor și așteptăm următoarea ediție.